Salutare și bine te-am găsit la un nou episod Minecraft. Acest episod va fi de survival games, fără nicio comandă, să vă nu... Fule de bani chiar importanți prea mare. Se încarcă lumea până se încarcă ea. N-am nicio comandă, cred că știți asta deja, n-am TPA, nimic. Haide, carcă-te! Nu vreau dacă durează până se încarcă asta. Stați să vedeți cât mai durează până se deschid. Hai. Hai, da. Așa. Bun. Să vedem acum. Game. Da. Sunt știu. Bun. Să aici am pădurice. Durice mititice. E noapte. Stai să vedem. Set day. Hai, bă, n-am pe ăsta. Uitați-l. Și n-am pe pașnic, uitați, n-am. Nu e normal, nu dau pe pașnic. Ca să ziceți după aia că uite, asta n-ai nevoie de mâncare, că așa. Mori! De ce nu pot să dau? Te rog frumos, pot să mori. Ai acolo, și ești tu, băi, peste mine, așa, în casă. Eram la duș. Ești cu noapte, bezi. Are lag. Păi, dacă durează să mor cu pumnul. Stau în vrut. Ce tu-i bă așa urât la mine? Am murit. Nu. Ai. Da, nu pot să fac nimic. Mori. Pot să te mor pe tine. Mor odată. Te nec. Un măr. A meu e. Hai la mine, mă. Acum o să vă arăt altceva. Aia a fost așa, are lag și... Da. Stați puțin. Așa. Stai. Dacă vă place acest server, îmi dați un like și
un coment și eu vă trimit ID-ul. Știu că am simțit că pun așa condiții, dar pentru fraților așa nevoie de like pe coment și asta. Hai deschid. Așa. Aceasta este ferma mea umilă cu piscină aici. Wow! Și cu manete aici, cu televizor, un jacuzzi. Construită de mine. Flexibil, asta a fost greu. Și trebuie să mai dau și bani pe ce construită de mine. Așa. Și ca să facem bani, hai să tăiem pepenele și să-l vindem. Mergem la... stai că am nevoie de mâncare. Așa. N-am animale, n-am să... Ok. Deci acum să facem așa, pac! Da. Încă se va sta. Suntem țigani și cerem bani. Bune? 7. Suntem țigani. Da, mai sus mă duc la morul și nu-mi place să am morul, cum că durează mult. O să plantez pepene când da, puțin să-l arăt. Uitați, așa, cu coconuț, trăstit de zahăr. Pepene! Las, dacă vedea ieri la întâlnire. Uite de pepene. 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 Eu vreau pepene. Eu vreau pepene. Eu vreau pepene. Pepene. Am trei și trebuie. Suntem țigani și stăm cu cafea.